turci, printre care și 2 copii, au fost descoperiți aseară într-un tir care transporta textile din Turcia în Polonia. Transfugiul care a fost interesat și în faina a fost prins Secretariei de Stat. În acest an, numai în județul Arad au fost prinși aproape 200 de transfugi care au încercat să iasă ilegal din România. A intrat cu mașina în stația de autobuz și a lovit o femeie și un copil. Accidentul petrecut în Craiova a fost provocat de un tânăr de 18 ani care avea permis de conducere de doar câteva luni. Șoferul a vrut să întoarcă mașina, dar a pierdut controlul volanului și a intrat direct în stația de autobuz. Deși o tontă era aglomerată, la acea oră au fost lovite doar 2 persoane. Femeia și copilul sunt în afara oricărui pericol, spun medicii. Tânărul șofer a fost abordat și riscă să fie cercetat pentru overșanț. Suspecții cu vârste cuprinse între 25 și 35 de ani riscă dosar penal pentru distrugere. Asta după ce anul trecut au fost amendați pentru braconaj. Au reținut cele 3 persoane suspecte, fiind predate în continuare Ministerul Sănătății pentru continuarea programului de lapte praf pentru 0-12 luni, chiar dacă va necesita un studiu suplimentar de la guvern, inclusiv din fondul de rezervă. Se evite abuzurile în România, sigur să modifice criteriile de acordare a ajutorului pentru laptele praf. Cazul când mama este decedată sau când vorbim de un copil adoptat sau aflat într-un centru de plasament, este un caz care se încadrează evident un copil care nu beneficiază de lapte matern. În schimb, spune că odată cu declanșarea unui conflict armat în zona statelor arabe, România, deși nu e în prima linie de risc, trebuie să fie atentă. o țară ca România este obligată să gândească prudent. O eventuală prelungire a intervenției în Libia va aduce și mulți islamiști care este riscul de atentate teroriste în Europa. Am cerut serviciul să crească nivelul de atenție cu privire la posibile atacuri teroriste undeva către jumătatea anului. Deci, este posibil în Europa de fost amenințări teroriste și în mod deosebit la adresa altor state. Echipajul fregatei Regele Ferdinand așteaptă ordinul oficial pentru misiunea NATO. Comandantul navei spune că fregata europeană la dispoziția alianței și că are capacitate de luptă. Toate acestea fregata pasivă la respectarea militară românească este fregata Regele Ferdinand, cea care urmează să fie trimisă în războiul din Libia. La bordul acesteia găsim un tun super rapid de 76 de mm, instalații de lansare torpile, dar și un sistem de comandă asistat de calculator. Fregata a participat în perioada septembrie 2005 și decembrie 2010 la o operațiune desfășurată de NATO în scopul descurajării acțiunilor teroriste și a traficului de persoane interne sau țigării în Marea Britanie. A fost prima prezență românească în cadrul maritim de operații din regiune. principalele riscare misiunile pentru cele 3 medii, aer, suprafață și submarin, este în măsură plecată de echipajul care are la poziție de misiuni ca de cele 3. Fregata are o lungime de 148 de metri, o lățime de aproape 15 metri și atinge o viteză maximă de 30 de knopi, adică aproximativ 55 de km la oră. Echipajul este format de 18 ofițeri, 77 de maestri militari și 110 militari angajați pe bază de contract. Fregata Regele Ferdinand este pentru mine ca o a doua casă. Și va ajunge să facă operative de jumătate și se va face valuri la portul. Nu ar vrea să intru într-o polemică legată de un om care, în primul rând, dacă îl întreb, are mare probleme să știe de ce plătește un vaporul de fiat. Știi? De ce plătește la asta? Și nu fie
Eu acum să scuze. Discutați totuși cu un om de meserie, discutăm de nave și vă asigur că echiparea fregatei Regele Ferdinand este mai mult decât suficientă. Nu am văzut, nu știu să se face, da? Nu știu ce să nu știu, doamne. Sunt oameni care nu-i casă. De asta e și dată de știu. Am văzut și eu de așa. De falcat. Femeia de 62 de ani l-a ajutat pe preotul din Albota la treburile gospodărești. La întoarcerea acasă a fost atacat. Deci țigări numeriți 15 saci de rafie, în interiorul fiecărui sac fiind câte un colet, câte un pact de țigări luate în timpul fiscal în Republica Moldova. Întreaga cantitate de țigări, aproximând cam 28.000 de pachete de țigări, a fost ridicată în vederea confiscării. Astăzi vremea... Rafalele pot depăși 60-65 de km la oră în Moldova și Dobrogea, chiar și la munte vântul ar putea să bată și cu peste 100 de km la oră. În București vom avea o zi frumoasă cu soare și doar câțiva nori. Aerul cald și soarele vor reuși să ne aducă la amiază astăzi în jur de 17-18 grade și nicio pală de vânt. Atât deocamdată, revin ceva mai târziu în jurnal, vom vedea cum arată vremea în fiecare regiune. Mulțumesc, Petre. Mită cerută direct pentru Partidul Democrat Liberal. Asta a declarat Nicoleta Dobrescu despre cei 130.000 de euro pe care i-a dat pentru a fi delegată în funcția de șef al Vămii Halmeu. Informația vine de la procurorii DNA din Oradea. În rechizitoriul DNA scrie negru pe alb. Din declarația învinuitei Dobrescu Nicoleta, suma de 130.000 de euro a fost pretinsă de către inculpatul Florian Liviu direct pentru Partidul Democrat Liberal și pentru învinuitul Mărginean Radu Traian, șef al ANV și vicepreședinte al ANAF, persoana asupra căruia și-a exercitat influența prin intermediul învinuitului Petrescu Eugeniu, în vederea delegării învinuitei în funcția de șef al biroului Vamal Halmeu. Rechizitoriul vorbește și despre relațiile lui Eugeniu Petrescu. Deși nu deține nicio funcție de conducere în cadrul Partidului Democrat Liberal București, acesta are, conform probelor, puternice conexiuni și o influență foarte mare asupra multor funcționari cu funcții de conducere din instituțiile centrale, inclusiv asupra învinuitului Mărginean Radu Traian. Potrivit procurorilor, multe discuții pentru numirea de la Halmeu s-au purtat chiar la sediul PDL din capitală. Influența de care s-a emalat inculpatul Florin Liviu a fost una reală, acesta având o relație apropiată cu învinuitul Petrescu Eugeniu, membrul PDL, cel prin intermediul căruia s-a intervenit la învinuitul Mărginean Radu Traian și care răspundea de fiecare dată solicitărilor primite, cel mai multe discuții având loc chiar la sediul Partidului Democrat Liberal din București. Procurorii cercetează în continuare pe Radu Mărginean și Eugeniu Petrescu pentru luare de mită și complicitate la această infracțiune. Este declarația președintelui Traian Băsescu, făcută aseară în exclusivitate pentru Realitatea TV. Legat de eficiența acestei în funcție, nu știu ce decizie va lua ministrul de finanțe și premierul. E posibil o decizie? Păi cum să nu fie posibilă? Dacă a furat vântul, arestați-l. Dacă a furat Blejnar, arestați-l. Dacă a furat... Mai polițiști, au făcut polițiști, din paziști polițiști. Incidentul a avut loc la o zi după ce bărbatul și-a lipit afișe de protest împotriva poliției locale și a ADP pe mașină, când a considerat că a fost sancționat abuziv când i-a fost blocată roata pentru parcare într-un loc nepermis. Avem o informație de ultimă oră. Acum, în acest moment se desfășoară descinderi la locuința lui Bercea Mondial. 200 de jandarmi și oameni ai forțelor de ordine fac descinderi la casa lui Bercea și ale rudelor acestuia. Sunt verificate 14 case din Slatina și din Nănești. Sunt vizate și alte case ale rudelor lui Bercea Mondial. Georgiana Ianoș este acum în direct prin telefon cu mașina de mai multe detalii despre ce se întâmplă. Bună dimineața, Georgiana! Bună dimineața, în urmă cu aproximativ 25 de minute am aflat 200 de jandarmi și arestați în coordonarea unui procuror de la Partidul Democrat Bond. Au început descinderile de 14 dintre casele lui Sandu Angel din Bercea Mondial. Perchezițiile se desfășoară atât în Slatina, cât și în localitatea de domiciliu a lui Sandu Angel în Drăgănești Olt.
caut acum atât în casele lui Bercea Mondial, cele care sunt pe lângă lui, cât și cele ale fraților lui, dar și ale unor interpuși. Principala acuzație care îi se aduce în momentul de față lui Bercea și pentru care sunt efectuate în acest moment descinderile sunt spălare de bani și evaziune fiscală. Bercea Mondial mai este cercetat și în alte dosare. Cel mai important dintre ele este unul de tentativă de omor, pentru că pe data de 17 februarie și-ar fi ejunghiat un nepot al său în localitatea Drăgănești. După comiterea acestei infracțiuni a început procesul, de altfel de mai bine de 2 luni se judecă, iar acum procurorul de caz a extins cercetările și pentru alte infracțiuni. Mulțumesc, Georgiana. Așadar, descinderi la casele Bercea Mondial și ale apropiaților săi, cum ați aflat. Vom reveni mai târziu la acest subiect și vom urmări ce se întâmplă acolo. Deocamdată continuă jurnalul Oline colorate, 2 prețuri diferite pe etichetă și frunza Elenei Udrea pe ambalaj. Așa ar putea arăta produsele alimentare din hipermarketuri dacă toate ideile autorităților ar fi puse în aplicare. Pe lângă eticheta obișnuită cu ingrediente, pe ambalajele alimentelor ar mai putea apărea o bulină, una roșie pentru cele dăunătoare, una portocalie pentru produsele care ar trebui să fie consumate cu moderație și una verde pentru alimentele sănătoase. Am propus ca să evaluăm numărul și nocivitatea acestor euri în funcție de cantitatea în care ele sunt folosite în produse alimentare și să facem ca acel cumpărător să cumpere în cunoștință de cauze. Însă pe ambalaje ar mai putea apărea un preț. Asta ca să vedeți diferența dintre prețul de intrare al produsului în magazin și prețul de la raft. De ce consumatorul nu știe de unde vine costul produsului pe care îl cumpără? Dar are dreptul să știe și el. Are dreptul. Este obligatoriu să știe. Cele 2 etichete ar trebui să-i descurajeze pe comercianți să umfle prețurile. Insistă întotdeauna pe lucruri care nu s-au mai văzut nicăieri pe planetă. Nu cred că trebuie să inventăm noi apa caldă pe țeava de apă rece. E poate mai ușor ca alimentul să adauge o frunză, cea a Elenei Udrea. Eu cred că un brand care este lansat și pe cunoscut este bine să se folosește un brand din zona turistică, se potrivește foarte bine și pe zona agroalimentară. Cum ar arăta în final orice produs alimentar de la raft, cu 3 etichete în plus față de cele existente acum? Cât i-ar ajuta pe români? Cu nimic. Da, cu nimic. Repet încă o dată, pentru că suntem ruși de o realitate obiectivă. Totdeauna noi vrem să reinventăm roata, automobilul și așa mai departe. Haideți să ne uităm la ceilalți care practică un comerț civilizat și să vedem ce se întâmplă. Noi stăm rău la cap cu tot ceea ce înseamnă organizare și modul de sancționare. Ne place să ne facem pe măsură. Cum poți să-ți mobilezi casa și totuși să rămâi cu ceva bani în portofel? Ei bine, cu produse de la executări silite. Sunt mai ieftine decât cele din magazine și în unele cazuri sunt aproape noi. Aneta Sângerzan ne spune ce economii se pot face așa. Bun găsit tuturor, mobilierul poate fi cumpărat și la jumătate de preț față de magazin. Vom lua un exemplu, un apartament cu 2 camere. Pentru dormitor, patul